Ne-am strâns vreo 25-30 persoane și la Oradea să protestăm împotriva justiției capturate. Ați văzut, nu mai repet ceea ce știm deja cu toții, faptul că în România o gașcă de politicieni corupți și o gașcă de slugi din sistemul judiciar românesc distrug zi de zi justiția din România și credința oamenilor de bine într-o justiție independentă. Am văzut și o grămadă de clasări, de dosare clasate. Vanghelie, almanahe, de exemplu, este unul cel mai sugestiv, unul dintre cele mai sugestive, pentru că este vorba despre peste 30 de milioane de euro fraudați, furați de acest Vanghelie și cu gașca, a cărui dosar s-a tot trimis de la o instanță la alta, tot scoțându-se din schemă judecători, de vreo 6 ori parcă. Este doar un exemplu. Ați văzut și pe Puiu Popoviciu și pe toți ceilalți. Ați văzut și conferința de presă de ieri a celor de la Curtea de Apel București, în care Lia Savonia le șoptea prin purtătorul de cuvânt al Curții de Apel București, le șoptea celor din conducerea Curții de Apel București ce să spună jurnaliștilor. Ați văzut și ce nasol s-a terminat acea conferință de presă, mai bine stăteau pe fundul lor, ca să spun așa. Astfel că ne-am strâns și la Oradea câteva zeci de persoane. O să prezint câteva persoane de aici. Aici este un grup colindători, corul de colindători al Palatului de Justiție din Oradea. Da? Nu? Domnul Mărcuțiu, dumneavoastră faceți parte din corul de colindători al Palatului de Justiție din Oradea? Pregătiți-vă să cântați, pentru că, iată, a apărut și jandarmerie. Băgăm colinzi? Vezi că ești pe live, ca să știi să nu înjuri jandarmeria. Nu, dar băgăm colinzi. Că... Hai să te aud, ce colinzi. Hai, știu melodia, încă nu mi-aduc aminte textul. Nu-ți aduci aminte textul. Da, păi îți aduci aminte mai încolo și textul? Da, uite și copilași, viitorul țării, în fața Palatului de Justiție. Ce părere ai trebuie să de mulțimea? Da, de mulțimea procurorilor și judecătorilor, a magistraților orădeni care s-au înghesuit să semneze. Da. Câți au semnat? Vreo 5-6 persoane? Sau o coloană verticală, da? Cu adevărat, să vedem că sunt adevărat oameni de bine. Oameni pentru dreptate, pentru justiție. Băieții ăștia din PIB-ul național. Ale instituțiilor care administrează pe ei. Că asta înseamnă un judecător independent cu adevărat. Dar nu le place, lor le plac banii numai majorității magistraților. Nu vorbim de toată lumea. Să sperăm că o să aflăm vești bune și că o să manifeste cât mai mulți ca să susțină reformarea de justiție și o adevărată administrație justiție, mă refer la... Da, 15% din PIB se fură. De-aia nu sunt bani pentru burse la studenți. Ieri, în piața aceasta, o să vă las și un link în comentarii, au protestat niște studenți împotriva ministrului David, care le-a tăiat din beneficii. Din ce cauză nu mai au beneficii? De ce n-au protestat? De anul trecut au început cheltuirea bine banilor. Că protestează și așa, dar totuși să reținem acest aspect că, da, ei
în acest moment nu au bani și nu doar de ei, vorba nu sunt bani în spitale, în școli, pentru că se fură 15% din PIB. Acum o să spun ceva. Tinerii au ieșit pentru că li s-au tăiat din burse. Asta Da. e ceva de genul ăla. Nu mă interesează ce se întâmplă în societate, că nu sunt ei acum aici. Dăm voie să filmez și... Nu ne interesează ce se întâmplă în societate, mă interesează mie să fie bine. Da. Ei, dacă tinerii și societatea și oamenii, cetățenii se gândesc la binele meu imediat, suntem în situația de acum. Da, păi, uite, suntem nu vreo ieșim. 30 de persoane, dacă am numărat vreo 25 cu jandarmi, cu cei doi jandarmi, cu tot suntem vreo 30 de persoane, da? Dacă vă uitați de jur împrejur, cam atâția suntem. Cam atâția au putut veni, cred că sunt mult mai mulți care susțin acest... Nu este un protest, ce este doar... Aline, dăm voie să te întreb ce a vrut. Ai cântat? Le-ai cântat ceva? O colindă? Care am colaborat Da. cu Remi. Dumneata, ce ai de spus? Nimic tot. Nimic special, nu? Văd că ne reîntâlnim în piață, culmea pe aceeași vreme ca de altă dată, Da. toate condițiile. Toate condițiile. Da. Să sperăm că la București vor ieși mai mulți, nu? Până la urmă, București dă tonul, Da. apoi Cluj, Timișoara, Iași, Brașov, de ce nu? Da. La Oradea, în cea mai bună formă, a fost vreo 6-7 mii în 2017. Nu cred Atunci că la vom mai Bucale ajunge la au fost vreo 100 de mii, nu? 100 de mii a fost la București atunci. Da. Și în toată țara vreo 600. Țin minte că la Cluj erau vreo 40 de mii. Bine, nu putem compara între timp. Oamenii s-au mai Înmuiat. Da. S-au Asta e o deducit. strategie, S-au da, deducit la... ca o luptă de uzură. Cum strigam noi în piață, voi stați la căldură, PSD vă fură. Exact. Așa este. Uite, după 9 ani de zile am ajuns să protestăm din nou. Am intuit bine atunci și am făcut bine că am ieșit în stradă. Păcat că am fost prea entuziaști și nu s-a putut rezolva chiar tot ce ne-am dorit. Dar faptul că societatea civilă demonstrează că există și acolo, e un lucru pozitiv. E un lucru bun, da. Până la urmă. Mersi mult, mai am foarte puțină baterie și nu vreau să închei așa. Vreau să mai transmit ceva oamenilor. În zilele care urmează, ar trebui cu toții în orașele în care suntem, să participăm la, neapărat proteste, la întâlniri de acest gen. La București am înțeles că ieri au fost 2000, poate astăzi vor fi 5.000 sau 10.000 de cetățeni și să dăm un nou ton. Justiția și democrația nu se apără odată la 8-9 ani, ci se apără fiecare zi.